răsplăti eu iubirea-ți imensă, când Tu ți-ai dat viața pentru-un păcătos, în schimb o primește cu milă ofrandă, Iisuse Hristoase, din inima mea. Umila ofrandă, Iisuse Hristoase, din inima mea. Când negura nopții întinde mantaua, privesc printre lacrimi spre Tine a căuta, dincolo de stele eu știu că există un Tată puternic ce supraveghează cu dragostea Sa. Un Tată puternic ce supraveghează cu dragostea Sa. Nu pot răsplăti eu cu argint sau cu aur măreț sacrificiul și dragostea Ta. De aceea, o Doamne, Te rog azi primește cântarea scădată în lacrimi și